Legenda Streiului de Eugen B. Marian. În vremuri străvechi, pe înălțimile amețitoare ale muntelui Retezat, pe unde doar vulturii cutează să se avânte în zbor, se ridica semeață cetatea Orlea, zidită acolo, după cum se spune, de către împăratul roman Marc Aureliu. O străjeau porți înguste de stâncă, peste care veacurile lunecă fără să lase urme, și sicle întinse unde din raza soarelui răsplătea doar o tremurare verde-aurie. Nu puteai privi mai cu amănuntul decât din tărire văzduhului. Despre acest cuib de vitej s-au țesut de-a lungul vremii nenumărate povești și legende. Una dintre aceste legende este legată de viața și faptele unuia dintre comandanții de demult ai cetății, capitanul Dan. Acest oștean, neîntrecut la mânuirea paloșului și a zvânirea buzduganului și al cărui nume semăna spaimă printre vrăjmași, avea o fată de o frumusețe fără seamăn. Ochii adânci, boiul gingaș și umbletul de zân al prea frumoasei Anca erau la fel de vestite și lăudate ca și vitejia părintelui său. Dar capitanul Dan nu prea avea răga să guste tihna căminului, în care Anca, rămasă de timpuriu fără mamă, își vedea mereu iscusința și hărnicia. Nu-i dădeau pace vrășmașii, veșnic la pândă în jurul cetății Orlea. Spun poveștile vechi că între acești vrășmași se numărau adesea iasme, balauri și alte întruchipări ale răului. În aceste înfruntări cumplite, capitanul Dan l-avea mereu lângă sine pe tânărul, dar vrednicul oștean Călin. Atinse, Căline! Nu-i chip să ne scape, capitane! Am să vă țin cu bătăile mele până o să mi se topească placoșele! Așa, frate! Încă un cap, Retezat! I-am rămas două! Unul ție, unul mie, Căline! Ia seama, capitane! Poate și Cani e cât o gheoagă uriașă! Te poate zdrobi! Fără grijă! Nu o las eu pe Anca singură în lume! Chiar singură n-ar rămâne! Hai să ceată sprinteră, fă-ți și tu datoria! Iar meticălos! Arunci moartea de la depărtare! Nu te încumezi să te măsori cu mine față în față! Dacă ne-am înfruntat în luptă dreaptă, te-aș stârpi cu mâinile goale! Dar îți cunosc eu viclășurile! Urcatule! Cu asemenea văpăi, mai bine ai coace pâine pentru atâția oameni sărmani decât să ne scalzi pe noi în sudori! Iar noi îl vom scălda în sângele lui negru! Cine? Năpastă cu Mi-ai secat tot izvorul vieții, dar nici tu nu vei sfârși în bună pace. Fratele meu, zmeul Toliman cel Avan, mă va răzbuna. Am să-l trec și pe acest Avan Toliman, pe răbojul întunecaților potrivnici care-mi urzesc pierzania. Ehe, capitane, și tare mai sunt mulți. Așa, acum că mi-am pus la oblânc și podoaba asta de cap, putem pleca. Încă un sălaș de răutăți stârpit. Dacă tot a pânjurit dihania atâta întindere de loc, eu zic să-i trimitem aici pe stătânii din vale. Da. Să ardă toate buluienile. În loc de păragină, o să se facă o pășune pentru vite. La mult te gândești, capitane. Iar la tine numai rare ori. Ba, iată că mă gândesc. Chiar acum, pe dată, îți dau poruncă strașnică. Întoarce calul, voinice, și îndreaptă-l întreap săltat către cetate, pe drumul cel mai scurt. Da, dar mai întâi să dăm semn de biruință, să se bucure odată cu noi și cei de acasă. Sună mai dulce. Că nu ne așteaptă numai oștenii acoperiți cu fier,
Se mai află în cetate și o porumbiță cu ochi mari, în al căror luciu de creștar mă tem că se oglindește cu drag și alt chip decât al părintelui său. E, numai de-ar fi așa. Că de ghicit simțirea cuiva e mult mai greu decât să retezi capul unei iasme. Stai! Cine acolo? Oameni bun! Cu gândul curaței! Vă curăț glasurile! Dar nici pe taica nu l-ar lăsa să pășească pe podețul de intrare până nu mi-ar spune cuvântul de taină! Mereu treaz! Mereu treaz! Hai odată, măi Cosma, că vrem și noi să îmbucăm ceva! Doar venim de la lucru greu și cu primejdie! Dă drumul podețului și slobade ivărle! Se întoarce iar biruitor capitanul nostru și cu credinciosul lui Călin! Da, da. Au sosit, domnița Arca. De veri, ne vă drămați? Numai genele lui Călin sunt nițel pârlite de para scoasă de balaur. Acesta e însă un necaz mărunt, fiindcă genele unui voinic cresc iute la loc și se îmbină ca arcul. Totdeauna cu gândul la glume, străjire Cosma, iar ei or fi flămânzi și osteniți. Lumina ochilor mei vine să te salut. Tată, tată, când ai să mai ai și tu un pic de odihnă? De ani întregi stai aici neclintit, ținând piept furtunilor și alungând pe cotropitor. Hei, lasă, lasă, lasă. Tu îmi ești toată liniștea, copila mea. Fii pe pace, va veni și vremea când voi atârna palușul în cui. Băiatul meu, în loc să rotească fierul necruțător, se va deprinde să dezmierde capete cârlionțate de prunci, semănând cu tine. Până atunci am eu alte griji, tătucă. Pentru mine nu trebuie să te frămânți, copila mea, că sunt hârșit în bătălii. Cât despre Călin, fostul tău tovarăș de joacă, s-a făcut bărbat zdravân, care nu se teme de nimic și azi am putut fi mândru de el. Caut și eu să arăt cât am învățat de la domnia ta, capitan. Mă bucur, Călin. Da, e vremea să zoresc la ale mele. Da, zorește, zorește, capitanease peste furci de tors și războaie de țesut. Primejdiile, patimile, furtunile de flăcări se deslănțuiau însă mult prea repede în jurul capitanului Dan și a neînfricaților lui tovarăși de arme, neîngăduindu-le să se bucure de viață tihnită. În puterea bestelor, în văgăunile adâncurilor neumblate de la facerea lumii, printre genunchi căscate și colți de granit, se afla sălașului Doliman Celavan, robit de gândul răzbunării fratelui răpus. Nu-mi voi găsi odihna vrăjitoare atoturzitoare până nu am satârn capetele ucigașilor fratelui meu pe pereții peșterii. Nici măcar farmecele cele mai cumplite ce le pot urzi tainele solomonarilor nu au această putere. Și cu toate acestea, o cale tot se mai află. Grăiește, grăiește, soare negru al vrăjilor. Pot face multe pentru tine, zmeure, dar o să cădem la învoială numai după ce iscoadele noastre nevăzute ne vor aduce știri amănunțite. Trebuie să aflăm mai întâi care zi e mai potrivită spre a le veni de hac dușmanilor tăi. De toți vreau să-mi fac mii fărâme. O singură făptură va scăpa de mânia mea. Știu eu prea bine despre care făptură vorbești. Și poate prea frumoasa Anca îți va dărui niște pui de zmei cu părul ca mirea
și cu ochii mai blânzi. Haide, desvăluie-mi gândul tău, nu mă mai ține pe șar. În ziua statornicită, eu voi stârni o vijelie năprazmică. Așa, să le ia vedere, să le întunece mințile. Voi face să răsară mii de focuri amăgitoare pe creac. Așa, așa, să li se pare că oștile vrăjmașe au împânzit împrejurimea din zare până în zare. Capitanul Dan, care nu stă mult pe gânduri astfel de împrejurări, va porni pe dată să înfrunte vrăjmașii cei se vor părea că-l împresoară. Așa, așa, așa! Și va lăsa pe seama mea și tatea urmea cu avuție ei. Nu va rămâne piatră peste piatră. Dar asta numai după ce voi pune mâna pe comoara cea mai de preț, pe fica pârdalnicului Oștea. Răzbunarea ta va rămâne de pomine, înscrisă cu sânge și lacrimi în sufletele lor. Vrăjitoarea și cu zmeul care nu înceta să jelească sfârșitul sângeros al fratelui său cu șase capete, găsiră curând vremea potrivită. O vijelie aprigă se deslănțui. Pretutine în crestele sunt semănate de focuri, ca și cum o urdie fără număr și-ar fi făcut tabăra în ciuda vijeliei. Nu vă pierdeți cumpătul, frații mei, oștenii mei! Am mai răzbit noi și în cumpene mai grele. Mai degrabă ne lăsăm sfârtecați decât să calce picior de vrăjmaș în cuprinsul cetății. Care-i porunca? Pe cine trebuie să înfruntăm? Nici eu nu știu. Dar odată ce vin cu gânduri de cotropire și năvălesc puzderie peste noi, tot una e. Înșirați-vă! Gata de luptă! Tată! Tată, de trupe! Anca! Tu aici, în freamătul armelor! Nu m-ai învățat de mică să prețuiesc lucirea oțelului? Ai venit să ții rămas bun? Nu era nevoie. Să știi că vii ori morți în tropul de cai sau purtați pe brațe povarășilor de luptă, ne vom întoarce curând. Aduceți granic aici! Măriți cu ape! Rezimați mârna până puntea de colo să nu se surpe! Retezați cu banda crincii esteșarului! Să nu se abate peste graștul mârșilor! Am venit să vă urez izbândă și să vă doresc o flamură nouă. Cea veche prea e ciuruită de săgeți și de suiți. Ce frumos străluce! Ai țesut-o anume pentru noi? Am țesut-o pentru întreaga armie, ca să vă întoarceți toți acasă cu bine, sub unduirea ei. Voi smulge un ciucure brodat de mâna ta și voi purta la piept. Sunt încredințat că mă va oproti. Gata, flăcăi! Gata, capitane! Tu, Cosma! Și tu, Celule! Veți rămâne mai mari peste străzile cetății! Nu cumva să vă înșeli scoade ale vrăjmașului, pătrunzând dincolo de metereze! Noi vom face zid de piepturi la trecători. Să costești prin șirurile lor ca plugarul prin lanuri, că nici noi aici nu te-am face de rușine. Înainte voriți și să nu vă abat din cale nici cerul, nici pământul. Înainte! Abia se depărtaseră voinicii din armia cetății Orlea cale de două ceasuri, că vijelia se domoli la fel de neașteptat cum se stârnise. Iată, uite ce liniște s-a așternut deodată. Se aude până și unda pârâului din care ne adăpăm caii când ne întoarcem de la vânătoare cu tolba plină. Da, mare minunăție. Nici n-ai zice că la hotar e acum o încleștare atât de aprigă.
Și cu cuveaua care nu mai contenește tânguirea ei. Mie tare îmi vine a crede că nici furtuna și nici pasărea asta cobitoare nu sunt lucru curat. Da, știu și eu. Dar, ia uite, ce-o fi oarecum o gâldeață de acolo? Nici nu dezlușesc bine. Făptură-o fi, trâmbă de pâclă, vălătuși de fum de la pălălaia iscată din aur de trăznet? E o arătare gheboasă. Da. Noaptea asta e mamă bună pentru năluci. Nu cumva își bate joc de noi închipuirea prea ațățată. Hei! Tu de pe podeț! Om sau iazmă! Făptură de carne sau strigoi, oprește-te! Până nu te strapung din parte în parte cu săgeata mea fără greș! Vai, vai și amar! Vai și amar, străjerilor! Ce vă veni să mă năpăstuiți? Nu sunt și așa povărată de ani și de păcate. Oi fi tu precum spui, mătușe, dar aici în cetate nu e târg să dea buzna cine poftește. Ce cauți la noi așa, netam, nesam, tocmai când e întoi crâncena bătălie? Ceata zăuaților m-a băgat în sperieci și pe mine și-am venit să cer adăpost între zidurile voastre falnice. Atât de scumpe sunt zilele puține ce te mai așteaptă, băbuță. Dar rău ți-ai intrat spaima noase. Îndură-te de nevolnicia mea, străjere. Doar nu-mi s-a dar înalță în slavă oamenii din vale sufletul mare și milos al puternicului vostru, capitanul Dan. Eu zic că putem să-i dăm drumul, frate Gelule. Da. E, crești, băbuță. Și uite că te-ai cuvni. Poate dai acolo de fecioara d'albă ca ziua însorită. Fata capitanului nostru negreșit te va ospăta. Să se îndure cel de sus de voi, că tare v-ați arătat darnici cu mine. Să vă încunune cu izvânz și să nu vă lasă niciodată să dați piept cu tita mai zmeu. Da, harnică mai ești, draga babe. Îmi plătesc pieptar pentru tătâne meu. Să-i țină de cald când e nevoit să doarmă de ancălare ori prin taberi. Tare mândre cu lor mai știa meșterii, domniță. Asta ți-o va fi de folos acolo unde te vei duce. Ce sticlesc ochii. Ia-ți mâinile zbârcite și noduroase de aici, ai să strici urzeala. Ba din potrivă, urzeala mea s-a prins. Te voi lua cu mine, ca mireasă, nisălașul meu. Pii de aici, câine de zmeu. Ostaș, la mine! Fata capitanului vostru e răpită de zmeu! Prea târziu, fată frumoasă! Negurile și noaptea sunt de partea mea și nici o ființă omenească nu poate întrece zborul vicelios al zmeului. Gelule, am fost amăgiți ca niște copii. Era zmeu în lege. După el, să dăm semn din corn. Pe semne că și vijelia și năvala și focurile acelea erau născociri de ale lui, puse la cale ca să o poată răpi pe Anca. Să luăm și cai de schimb. Ne așteaptă goana aprică. Da, da, hai, haide. Sărește calul! După el! După el! După el!
Trăvan Solomonar. S-a pornit viscolul în plină vară. Țări în lături! Cade o nămetenie cât muntele! Încă puțin și ne facea zop! Ia te uite! Zmeul a trecut de cealaltă parte a prăpastii. Acum îl mai prindem acum. Vine din cealaltă parte, Călin! A ajuns! Ha, la vreme sosește! Răsnește, mai face un pas? Fata ce-am hărzit-o să-mi fie mireasă, se va cununea cu moartea! Nu-i la ascultare! Mai bine ucisă decât roabă pe rogul lui! Punia mea al Vasilii să lupte mai drept! Ha-ha! L-a prins ca pe o sălbăticiune în las stegarul nostru! L-a tras jos de pe cal! Ha-ha! Acum n-are încotro! Va trebui să-și măsoare puterile cu el fără micrășoguri! Va fi pe voia ta! Voi mic nesăbuiți! Raiul Paloșului va fi cuvântul adevărului! Ți-a bătut șasul din urmă! Sub orții alesei tale vinierii! O să-mi podobesc pereții casei cu aripile tale scorțoase! Să vadă și odraslele mele cu cine s-a încleștat tatăl lor! Sângele lui negru și otrăvit. Mă păzesc, căci vreau să trăiesc pentru doi. Mă răbuș peste matul. Măcar mi-aș ajunge la iarbă, la iarba tătătoare de viață. Nu-l lăsa să ajungă la buriana gălbioară. Tulpina ție e izvorul puterii zmeiești. Dacă nu-l mai ajunge brațul, îl va țintui pe veci buzduganul meu. Văruie nebula din urmă. Astfel și-a aflat sfârșitul meritat smeul Doliman, hainul care visa cruntă răzbunare pentru moartea iasmei sale de frate. Și astfel s-a împlinit iubirea curată dintre frumoasa fată a capitanului cetății Orlea și credinciosului oștean și frate de izbânzi, stegarul Călin. Iar sângele smeului Doliman, scurs la vale, zice-se că a dat naștere unui râu spumegos cu vârtejuri și cu sclipiri roșiatice pe care oamenii l-au numit mai apoi Străiul. Ați ascultat Legenda Străiului de Eugen B. Marian. Au interpretat Traian Stănescu, Teli Barbu, Virgil Popovici, Emil Liptac, Marius Pepino, Victor Strengaru, Dan Damian, George Oprina, Sorin Gabor. Regia artistică Paul Stratilat.